Ua, ce mare, vărule! Nu-l aduci? Pleacă încolo, fraierul, vărul. Uai, ce mare să moară Silio, ia uite-l veri cum se... Filmează-mă aici, olea. Ua, ce fel să face bățul, ești nebunut, Macedonul, cum se uită, dușmănos. Uite-l la! Îl pierde. Ești nebun? E mare, veri. Ia uite-l. Ua, uite-l cât e, mă, mâncați așa. Cât firul și ea. Dar nu poți să-l tragi, a? Mare. Lasă-l să obosească, vărul. Ține-l așa să obosească, fraierul. Ține-l așa că e în contra la apă. Hai că vine, fraierul. Vai, ce mișto. Ia uite-l să moară, Sile, ce coadă are, fraierul, moare. Uite cum se uită aia, nu mai pescuiește unul. Vai acasă, ai. Vieni, porca putana, aiuta-mi un po'. Uite, mami, ce frumos e calul. Ce scar, veri, a? Ești number one. Bravo, vărul, aia-i. Lasă-l că vine încet. Uite, lasă moară, Sile, cât e. Uite-la. Uai, dar te trage în apă, ai grijă. Uai, cât de mare vere. Guri am dat. Uai, ține-l, ține-l, ține-l. Moară familia. Am firul bun, dar dacă eu ieșit din el... Ce frumos e. Filmează-ți, mami. Ce mișto. Filmează cana aici, veri. Te filmez, mă, cam e banana. A unde s-a dus fraierul? E aici, uite-te acolo. Unde? Uite-l după fir, uite, urcă la deal. Acolo, uite. Mamă! Uai, dar ce mare. Uite-la, hai, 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 dă-i, vărul, încă o leacă, trage. Hai că-l duci pe fraier, mă, mâncați. Văzut unul l-am văzut și i-am dat în el Da, veri. când l-am aruncat? De pe jurul. L-am căutat până. Nu, e și fraierul și l-am văzut puțin și s-a dus, ia uite-l, hai, vărul, că l aduci. Da, vărul de el când... Mami, ai grijă să nu cazi Nu. în apă. Nu, că stau aici. Te rog frumos. Ăla-i, vărul, ăla-i. Uite, îl strig pe omul ăla să vină să te ajute. Care? Ăla. Nu, că vine acum, s-ar putea. Lasă-l, vărul. Nu vine la mare? S-a dus la mașină unul. Vine gajămanul și el aici, așa să dă veri. Bravo, bravo, Port vărul. mâina pulă. Filmează, veri. Hai. O, ce mare. Trage-l, veri. N-am cum pulă, uite. Ține, ține, așa, ține firul. Rupe, îl rup. Eu de ce îl lăs să pleci cu fir? Așa se face. Da, vărul. Are dreptate, Matei, veri. Fără fir de asta o sugi. Am mai strâns o leacă. Dar zici să vin să te ajut, dar nu poate, că alunec. Noi îmi trebuie unul să bagi în apă. Să-mi țină pește. Ce faci? Vieni, că va via il pesce. E più grande di lui questo qua. È grande come me, così. Io ho uno da 70 kg in portabagaglio. Si. Mami, când mergem la pește și noi să stăm mai mult? Zilele astea. E aiurea, e. L-am prins aiurea rău. Ești nebun? Lasă-le că obosește fraierul. Poate să treacă ăla. Hai stancato? No. Guarda che mi... Oh, Ia uite, vărule, ce are. Mi servono quello. Mi servono a tenere tu cana qua. Vieni un po' di qua.
Entro io acolo, prendo con mano. Ma ce l'hai in bocca? Sì, sì. Visto, ti lascio. Dai, passo di là. Grazie. Noi, tienilo, ma che veniamo fino là. Hai, dar ce mare îi! Uai, vă rog. Hai că la duc. Trebuie să-i dau aer, uite așa. Mariane, Mariane, ia tu, Mariane. Țin eu? Te bași tu? Fac questo, cazzo. Ti aiuto, devo venire io. Stai acolo, Mare, mare. Mare, mare! Țin eu, vă rog. Ține așa, dar nu-l tragi. Nu, hai. Nu tragi. Nu! Nu-l trag, îl lăs liber. Te mănâncă ăsta, vărule. Stai, nu tragi. Nu-l trag. Mami, ai grijă! Hai că nu-l trag, vărule. L-ai luat. L-ai luat, că nu-l trag. Mami, ai grijă să nu cască rău! Monstru. Adi! Ci vuole per culo. Tu che legge? Ai, vărule. Ai. Nu. Non ce l'hai una corda in macchina? Nu. Ai coardă? No, il coltello, piantagli il coltello in testa e tiralo su. L'hai in macchina corda di quando sei ero. Nu, non ce l'ho. Posto che bello. Coltello, non ce l'hai un coltello, piantaglielo in testa e tiralo su. Ma che ti scuia Rupim via, mâna veri. ti scivola, Să aduc o șurubelniță, vărule, să-i dai câteva. Da. Ține-l așa, da? Da, hai să-l țin. Dă mie! Ia. C'ha un coso, tac, tiro. Zi adesso. Che bestia che è di. Un minuto. Fide. Quando ho venuto tu. Ah. Lui e fortunato! Oh, che bocca che ha, oh, che roba. Madonna. Wow! Oh, cad! Cosa ti peserà? Sigură de più de 50. Mami, încet! Să nu cazi în apă. Hai veri că nu ca aici ciment. Unde am? Uite ai acolo ciment. Aici și ce? Immaginati loro mangiano Stai acolo, mami. Faccio cadere, Opa, ura io! no, se scivoli giù. Non lo so notare! ti sbrana, Non lo so notare io! Cardesc eu? Vrei să vin să cardesc eu până? Nu, mami, nu, stai acolo! Până vin aia de acolo! C'è uno. Nu pleca dacă ți-ai așa pune. Ma ce l'hai ancora agganciato? Sì. Oh. Vreți să-l trag eu? Ține-l cât pleacă, vărule, dă din spate. Non ci voleva un coso. Atunci pune aici, are. ma che niente. Mami, vezi să ne aluneci. No, ma adesso arrivo Non ci riesci. Lo dalla mano, lo. Aspetta, tenilo fermo. Svolare un metro. Vrei să vin eu? Ma che se ti scivola ti va via, Aspetta che arriva l'aiuto di là, ti aiuto qui tu. Dai, vieni subito! Che poate, dă drumul, mami! Aspetta che arrivano gli altri due. Saranno diffuso. No, ma è piena, sì. Sì. Dar mai e bun dacă l-ai omorât așa? Tu li saltano, perché c'è un salto che qui da smettere da là. Però fa la piena, fanno il pareggio, quindi andiamo uscire, Sì, Vini ei? Da, da! Qua. Ecco, quello lì sì che va bene. Quello sì. Scoati aia din gură de aici. Asta? Aia. Senti, Facciano scivolare però. senti a me. Tieni questo. E fallo sotto bocca. Di che bestia che è lì. È buono da 50 kg, Sopra, anche di Uno sopra. siamo noi tirati più Sì? avanti, C'è un più altro? grande di quello. E c'è ancora uno. Ma sai cosa ci vorrebbe la fiocina? Sì. Dai.
Occhio che ti scappa via, Io mai non l'ho visto così grande nella mia vita. Dai, ci riesci? Dai? Mamma mia. Occhio, vai. Bravo! Sì, che bello, bello. Bravo, bestio! Lascia stare tu e stai giù. Stai lì, eh? Poverino. Com'è? Ciao, Tero! Io, lascia. Allora, non sarà, aspetta. C'è un altro, c'è un altro. 2 metri, Tu qua, Vedi? Sei sudato, ma via, sono tutto sudato. Più grande di Hai questo ce visto un l'abbiamo. minuto? Te che c'è la fiocina così, quando arrivava, puff, ti tira di su. Che bello, complimenti, Fortunato ragazzi. questo qua, Appena arrivato. Io l'ho detto di arrivare qua. Ti piacciono così grandi? Non ho visto mai la mia vita così grande. Come te. Se ti metti come te. Dă-mi-le cu forță. Bene, ho entrato molto bene queste. Iaguie, odă-ne gore. Nu mai sunt degeti. Așa grăui. Mi ha staccato, c'è ancora. Sì, guarda che ho entrato. E questo si mangia? Sì, come. L'hai rotto un ticano? No, no. Buono questo. quello non nero, adesso tanto io vado a casa. Quello mulinello. greu, să ai tu. Si mișcă. Săracu. Ce să Guarda, da? nuovo. Senti cosa dici mia mole, poverino. Vai, povero. Poverino, 180 euro questo. Quando sei cresciuto, tu eri piccola, no? Quando sei cresciuto lui ti ha trovato per strada, ti ha portato a casa sua. Non hai detto che sei poverino. Dă-mi o poză de el. Uite, uite, ia lasă, lasă. Fă-mi vedere o poză. Face-o cu mia amici. Dai cu a bastardo. Hai, venite cu a.